you made clear. Salutare, dragi tovarăși, și bine ați dat click la un nou videoclip. Poate că vi se pare cunoscut acest joc după grafică. E bine, vi se pare cunoscut, dar nu este ceea ce pare. Nu este Half-Life 2, este Black Mesa sau Black Mesa, Mesa, cum s-o pronunța așa, ca să înțelegeți care e faza cu jocul acesta. E bine, este Half-Life 1, dar cu grafica de Half-Life 2. Că tot mi-aș cerut Half-Life 2 să filmez, dar am filmat cândva Half-Life 2, alții mi-ați cerut pe live-uri să bag și Half-Life 1, na că vă bag acum Black Mesa, cred că vă convine așa. Cei care ați jucat Half-Life 1, știți jocul și probabil că sunteți încântați să vedeți frumusețea aia de joc cu grafica celui de-al doilea joc din serie. Nu pot să iau castronul ăsta cu ciorbă. A, e cana asta. Ok, gata, nu mai arunc cu chestii în tine. Hai să luăm armura aia. Am jucat puțin Half-Life 1 când eram mai tânăr, ca să zic așa. Acum un an, cred. Ok, hai, dăm cu acea armura. Știu cum, cam cu ce se mănâncă jocul până când facem rost de SMG. După aia nu mai știu ce urmează să se întâmple. Asta de încărcat armura, văd că e goală. Măcar acum pot să bag sprint. Bă, dar nu obosesc oare? Ce drept și sunetul este foarte bine realizat la jocul acesta, nu numai grafica. Bă, dar văd că nu obosesc deloc. Și interesat cum fac așa, mumii stânga-dreapta și se vede așa. Și chiar am și un frame rate bun, adică nu framează deloc, cel puțin până acum. Ok, văd că m-a salutat careva. Hai să mergem. În caz că nu știți povestea acestui joc, e bine, ești savantul ăsta, Dr. Gordon Freeman, ești mut, nu vorbești deloc, parcă ai fi Cloud Speed din GTA 3. Și da, lucrezi aici în laboratorul ăsta al guvernului american, în zona numită Black Mesa, sau proiectul se cheamă Black Mesa, ceva de genul. Ceva legat de extraterestri, un fel de zona 51. Și o să se întâmple un accident, o să ajungă extraterestrii pe pământ, bla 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 bla, o să vedeți voi după aia. Ok, și m-am buguit între uși. Frumos, hai că m-am buguit între ușile alea, sper că nu m-a dat cum... M-a dat bine, e bine. Da, m-am băgat aici fix când... Așa. Hai să admirăm și noi zona aceasta, văd că nu știu ce trebuie să fie chestiile astea, dar arată mișto. Savanții ăștia se... Babar n-am la ce s-or uita. What's up, Doc? Bun. Deci tu pe ăștia ce mizerie fac. Savanți ca savanți, dar văd că nu știți să vă strângeți gunoiul. Ok, hai să luăm coșul ăsta cu noi să strângem mizeria. Am vărsat doza aia de suc, dar nu este o problemă. Văd că nu pot să fug. Cu cărând ceva, ok, hai să luăm și mizeriile astea. Păi voi faceți mizerie de nu se poate. Luăm și carte, o punem la gună, că cine ne-a... Ia uite și o revistă porno, un Playboy pe aici. Stai. Ok. Hai, deschide. Bun. Am venit cu curățenia. Hai să vedem ce mai e pe aici. Ok, încă un coș de gunoi. Punem coșul de gunoi în coș de gunoi dacă o merge. Văd că nu merge. Ok, să facem curat. Luăm de aici cana cu Half-Life, cât timp vorbiți voi pe aici, măi, doctori pedofili. De fapt, nu, popii, de pop se zice că-s pedofili. Dr. Doolittle, sau cum era filmul ăla cu omul care vorbea cu animalele. De așa și cafeaua, și dozele alea de Coca-Cola și Red Bull, ori fi, cred. Niște fișiere, las că nu vă trebuie. Ok, punem și ăsta la cu noi, așa. Ok, cartea asta veche, cred că e Biblia, la cât de groasă e. Luăm frumos și încă un dosar. Și luăm, ok, aici am avut curat, luăm celălalt coș cu noi. Ce-mi place, cum pot să car chestii așa. Ok, deci un coș mai mare îl băgăm pe ăsta, așa. Ok, și cred că v-am făcut curat. Hai să luăm liftul. Ok, când mă întorc, să nu faceți mizerie. Da, deja ați început, bun.
Da, și voi, eu le fac curat acolo și ăștia fac dezastru, că de ce nu? Ok, hai să ne ce mai este pe aici. Tipul ăsta se holbează la bla bla blauri. Ce avem noi aici? Încă o tipă cu... Asta are o și ochelari de aia de actriță porno. Dă cutia asta încoace. Nu mai vorbi singur acolo. Ăștia tot așa meșteresc într-una. Ok, ia hai să vedem ce avem noi pe aici. Ceva casetă de asta nu ne trebuie. Telefon din acesta cine mai folosește? Nimăca, le-am și deschis ușa când am aruncat cu aia. Nu se închide? A, mi-a deschis-o el, ok. Dar văd că nu pot să arunc cu astea acolo. Nu pot. Ia, monitor cu tub cui mai trebuie și încă bagă imagine. Cred că e pe wireless monitorul ăla. Ia și unitatea asta că e veche. Tastatura asta e veche. La mouse văd că n-ajung. Ok, nu ne trebuie nici mouse-ul ăsta. Ce mai pot să iau de pe aici? Cred că doar atât. Ok. N-am putut să iau nimic cu mine. Bun. Hai, doctor nebun aici. Deschideți-mi dată ușa asta, că deja fac ravagii cu butoaiele. Nu mai stați atât de vorbă, că mâncați minute prețioase în filmat. Și așa am sărit peste cadrul ăla în care mă tot plimbau aia cu vagonul ăla. Ce n-ai trebuit să fie cărucior, habar n-am. Nici nu stai atent la ce vorbesc, ăștia ești pe aici, dar e ok. Dai, mă. Ok, gata. Hai că le-am făcut eu curat pe aici. Dacă am putut să le împing și ăsta, bun. Hai, deschid deodată aici ușa. Deschide ușa, cretine. Bun. Și aici vine momentul adevărului. Ok, pe aici trebuie să merg. Avem aici un scaunel ia de lângă coace. Și l-am scăpat, așa-i, da. Auci. Ok, nu mai luăm scaunelul ăla după noi. Frumos, monitor al negru. N-ați avut bani de monitor color sau de la radiații? Nu mai bagă imagine. Gata. Apăsăm butonul. Apasă-l odată. Ok, se zguduie pământul cu tremur ca în 7-7. Nu-i bine. Crapă acum pământul. Gata, nu se mai cutremură. Văd că nu. Acum fac eu așa, mă mișc stânga-dreapta. Bun, hai, amestecă ca-n oala cu sarmale. Nu, stai, că-n oala cu sarmale, nu se amestecă în sarmale. Ca-n mămăligă, ca-n ciorbă, nu știu. Ok, se învârte. Bun. Ok, ne scălțim acum și mai mult, trebuie să apară un de scaunul ăsta. Oare ce avea dacă l-arunc acolo? Cred că a dispărut scaunul ăla, bun. Hai odată dați-mi cu căruciorul ăla să împing ce am de împins acolo. Hai mai repede. Ce asta conservă? A, banuți, șuruburi, ceva pe aici, ok. Hai împinge asta. Poc! Ok, se pare că se autodistruge asta. Deschideți, bă, bulangiilor ușa! Bulangiilor, deschideți ușa. Nu-i bine. Fugi, Gordon. Adăpostește-te.
Cred că suntem la adăpost acum. Ok, sau... Nu, cred că s-a luat curentul ăstora. Ok, cum am ajuns jos aici, nu știu. Nu e mai extraterestri, cred că ăștia au venit să ne întâmpine. Salam alecu și ție, sau cum s-o zice pe turcește, mă rog. Ok, loading. Și de aici începe distracția, să înțeleg. Bun, pică bucăți din tavan, scântei artificii ca de Revelion. Ne sca și nouă FPS-urile când ne uităm acolo la mormanul ăla de... Ok, deci uite, uitați, de la foc nu înframează, de la chestiile astea nu înframează, dar în schimb de la ce e acolo... Cred că de la fumul ăla sau de la ceva nu înțeleg. Înframează în Luca în ultimul hal. Hai, deschide odată ușa să plecăm de aici. Ok, control așa pe crouch, dă HP-ul ăsta încoace. Iar ăsta să strângă toate porcările astea să le pun la loc. E, nu mai ajung la mouse acum. Ok, pot să aprind lanternă, mișto. Are lanternă jocul ăsta, pe scurt e fain. E în partea asta unde era doctorița aia. Muierea văd că s-a dus, hai, se sparge geamul. A, dar nu se aude fain când se sparge geam, un geam. Ok, să dăm la o parte toate astea. Deci coșul de gunoi, ma, ce mizerie, nu stau acum să fac curat după ei. Poc, hai, du-mă în sus. Doctorul ăsta parcă este și în Half-Life 2. Hai să facem curat de aici, noi și noi mizerile astea. Placă de bază. Ceva bucate de plas din PC-ul, din PC-ul ăla, ce-o fi? Tăpul ăsta, cum zace aici, a mort. Ce l-a omorât, l-a terminat ca lumea. Poc, și-a apărut și headcrab-ul. Bă, dar ce seamnă headcrab-ul ăsta cu o căpușă? Ia mă, bagă și aici un headcrab. E bine că stă cu minte și nu sare de acolo. Hai, deschidem ușa să plec o dată de aici. Ok, văd că nu-i prea bine pe acolo. Și sigur ar trebui să mă duc pe aici. Ok, l-a anihilat și... Sprint! Bun. Hai că am scăpat bine de acolo. Haida, sparge geamul! Ok, unul arde de viu pe acolo. Am mai aport un headcrab din ăla. Hai, space cu control. Deschide ușa să plecăm de aici. Bun, direct la serepecea din pereți care ne omoară. Unul care se târăște pe aici. Mă rog, o jumate de om doar. Bun, mai este un laser și trece și prin chestia uriașă. L-o tăiat și pe ăsta, frumos. Ușa asta nu se deschide, deci trebuie să ne băgăm așa prin spărtura de la geam. Ok, să înțeleg că au rămas doi blocați acolo. Hai că îi salvez eu. Stați-mă, hai. S-a blocat liftul, se pare. Sau nu? Da, am încercat și o să salvez pe... Nu cred că mai mișcă ea. Eh, asta e. Hai, da, urcă scările. Bun, și am mai dat acum un loading frumos. Hai, da, urcă.
Nu știu. Ok, că avem aici un coș de gunoi. Hai, vină pe mine. Ăștia așa e că o să se ridice de pe jos, nu? Ce ziceam? Dă încoace torța. Arză-te ar focul. Lasă-l în pace pe ăla. Hai pe aici. Bine că avem torțele astea care pot să mă apăr. Că pistol din păcate n-am. Am pierdut și torța. Bun. Ok, ia stați că vă niște gaz pe acolo. Așa, direct le-am dat foc. A călcat și la pe torță, dar văd că n-a început să ardă. A trecut prin foc până la urmă. Destul de bine realizat focul. Ok, pică tavanul iarăși. Am partea asta și de acolo am luat eu armura. Poate putea să iau... Da, armura. Poate aici... Scutul ăsta. Poate acum pot să iau de aici. Sunt încărcate astea? Toți sunt goale chargerele, că de ce nu? Ok, o ieșit ăsta de la WC cu... Headcrab-ul pe el. Hai că am găsit puțină armură pe aici. Ok, dă și ăsta încoa. Hai mă, moară-l pe ăla mai repede. Hai să plec de aici atunci. Deci pe aici am fost, ai prin partea asta alaltă. Ok, cred că ăsta îi făcea un or altceva. Iată, bă, bă, du-te, bă, de aici, headcrab în cuptorul cu microunde. Bun, ia mă, pus eu ăsta? Bă, că nu. Săracul headcrab cum stă acolo. Ok, văd că a luat foc. Cred că a tras ăsta în el. Încotro? Aha, pe aici. S-au mai ridicat doi de... Dă-te mă la o parte. Vreo torță nu mai am. Bun, văd că nu mai sunt ăștia. Uite unul acolo. Arste-ar focul și pe tine. Ăsta stă în foc și văd că n-are nimic. Ok, hai să ne băgăm pe aici. Și direct explozie, fain. Bun, am găsit ranga. Bă, dar nu e așa fain acum să dai cu ranga. Ok, văd că n-am ce să-i fac căluia. Du-te pe aici. Cu aceeași pe. Ăsta nu mișcă? Văd că nu. Bun. Doar t-am avut pe aici? Să înțeleg că ăsta nu merge. Ăsta nu mișcă. Ai pe partea asta la altă atunci. Ups. Am uitat de asta. Bun, i-a dat Windows-ul blue screen, văd.
Și atunci ce fac? Pe aici am venit. A, nu mergi să mă bag pe geam. A, văd că nu vrea. A, așa. Ok, ai deschide pe aici. Loading și cred că deja am făcut o grămadă de când am început să filmez. Ia să văd. Nu-mi dă pistol acum, da? Că îmi dă pistol, încheie aici. Hai să văd ce urmează după loading-ul ăsta. Oricum să-i dau save aici după loading, că țin o grămadă loading-urile. Ok, unul arde de view pe acolo. Un cablu să am grijă să nu mă curentez. Oameni morți. Ce naiba? Zăpadă? Ok. Cam ciudat. Hai mă, ieși pe geam. Și eu încă tot trebuie să... Aha, pe aici ar trebui să merg. Ok. Ok, nu și-a fost cu ce a bubuit acolo. Da, acum chiar încheie aici, ajunge că am filmat. Sper că v-a plăcut. Vechea poveste, dați câte un cap în gură. Butonul sub videoclip, dacă vreți să mai filmez joculetele ăsta. Lăsați-mi un comentariu și eu v-am lăsat. Ciao, les.